Bine ați venit, bine ați revenit, dragilor din Zodia Leu, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii august, mai precis perioada cuprinsă între 17 până pe 23 august. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Leu, această lectură este de asemenea și pentru voi, desigur cu precizarea că este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, înainte de a începe vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți aici, alături de mine, care mă susțineți prin fiecare like, prin fiecare abonare, prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere și, desigur, prin fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez și vouă bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau poate pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, revenind la lectura voastră pentru această nouă săptămână de august, haideți să vedem care este energia acestei perioade de timp, cuprinse între 17 până pe 23 august. Să vedem. O energie de pământ. Haideți să vedem și ce anume va pune în mișcare această energie de pământ. Ce planetă pune în mișcare această energie de pământ? Interesant, Jupiter. Să vedem acum și cum se va manifesta. Nici n-am apucat. Cum se manifestă această energie? Cum se descrie ea? Ce formă concretă ea? Da? Cum se manifestă această energie pentru dragii mei din Leu, săptămâna 17-23? Cum se manifestă această energie pentru dragii mei din Leu? Cu energia masculină a zodiei Pești. Interesant, nu? Avem o energie stabilă, practică. Se pare că sunteți mai orientați pe lucrurile practice, cu picioarele pe pământ, spre munca care într-adevăr contează. Sunteți hotărâți să depuneți un efort constant, în așa fel încât să obțineți niște rezultate și pe termen lung. Acum vă ajută foarte tare și Jupiter. De ce? Pentru că toată această energie de pământ va fi pusă în mișcare prin dorința voastră de a crește, prin dorința voastră de a înțelege mai mult, sunteți totuși optimiști, simțiți nevoia să creșteți, că viața voastră să capete un sens. Jupiter ne arată o deschidere către noi orizonturi, către noi lucruri și vreți, cum să spun eu, vreți să cunoașteți mai mult, vreți să explorați mai mult. În același timp, la modul practic, lucrurile vor fi de asemenea și foarte intuitive, pentru că această energie masculină a zodiei Pești, eu aș vedea-o ca pe o manifestare, cum să spun eu, nu veți face oricum această expansiune. Această evoluție a voastră nu va fi oricum. Se pare că veți avea mai multă încredere în propriul vostru instinct, în propria voastră intuiție. E adevărat, puteți avea să fiți un pic mai sensibile, așa din punct de vedere emoțional, dar să știți că este ceva fluid, intuitiv, da? Cu tendință de, cum să spun eu, o structurare mult mai logică a propriilor voastre experiențe și a realității voastre. Nu vă lipsește nici inteligența, nici intuiția și cred că singurul avertisment pentru această săptămână este acela de a rămâne axați pe ceva, de a nu vă împrăștia în 20 de locuri. Și în același timp,
Este într-adevăr dorința asta atât de mare să descoperiți lucruri noi, să faceți ceva nou, încât de multe ori puteți pierde din vedere. Este o caracteristică a zodiei pești, de a pune acest ideal pe un piedestal fără să pierdeți din vedere lucruri importante. Da? Deci e bine că aveți intuiție, e bine că aveți dorință de dezvoltare, de expansiune, e bine că vreți să faceți ceva concret, dar totuși luați-o pas cu pas, nu vă grăbiți și nu, cum să spun eu, în momentul în care vrei să faci ceva cu adevărat, totuși ia în calcul ca o idee să-ți iasă, ca un plan să-ți iasă așa cum trebuie. Nu este nevoie doar de creație, nu este nevoie doar de dorință foarte mare. Este nevoie totuși și de o ancorare la realitatea existentă. Să vezi exact am cu ce, să o iei pas cu pas. Da? Pentru că este într-adevăr cu energia asta masculină de pești, există și acest risc. Așa, în concluzie, aș spune că la voi, dragilor, urmează o perioadă în care, într-adevăr, ceva poate crește, ceva se poate concretiza, nu neapărat prin forță sau prin grabă, da? Pentru că Jupiter, acest element al Pământului, îmi dă mai mult ideea de creștere care poate deveni reală, poate deveni palpabilă. Dar, cumva, trebuie să vă bazați pe intuiție, pe ceea ce vă spune vouă instinctul, încotro vi se deschide drumul. Plus că e un contrast destul de frumos, voi fiind o zodie de foc, dar totuși energia voastră în această săptămână este una de pământ. Acum, deja știm că Jupiter încă se mai află în zodia voastră, deci cumva vi se cere să lăsați din impulsul caracteristic leului și să vedeți ce se poate face, ce poate crește natural, ce poate crește concret, folosindu-vă, cum am mai spus, de intuiția voastră, dar și de partea practică a lucrurilor. Da? Nu puneți ideea pe un piedestal și nu mai coborâți de acolo și n-are cum să nu iasă. Deci luați în calcul totuși, fiți calculați, de fapt. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Leu în săptămâna 17-23 august, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Încă o dată. Să vedem. Și avem spânzuratul, un rege de spade, îndrăgostiții, magicianul. Nu e o săptămână foarte... e plină de evenimente importante. Avem și zodii de... aș zice, predomină zodia Gemeni, predomină foarte mult, dar am putea vorbi și de celelalte două semne de aer, Balanță sau Vărsător. Haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Leu. Clarificăm regele de spade. Clarificăm regele de spade. Clarificăm îndrăgostiții. Clarificăm îndrăgostiții. S-au întors foarte, foarte multe. Clarificăm magicianul. Clarificăm magicianul. Și clarificăm surpriza săptămânii. Foarte multe, ia să vedem. Le lăsăm. Bun. Haideți să vedem. Pe partea profesională.
Dragilor, avem un rege tot de spade, deci aici rege de spade, aici rege de spade. Putem vorbi de aceleași personaje, zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Situația este un pic blocată. De ce? Din cauza unei decizii a unei autorități, oficialități, a unui șef. O decizie pe care, sau o situație creată de acest personaj care pe voi v-a adus în acest blocaj din punctul ăsta de vedere profesional. Aș spune că poate că e timpul să faceți o pauză înainte să continuați cu un plan pe care voi îl aveți în cariera voastră profesională, adică, nu știu, să opriți temporar ceva pentru a regândi, pentru a schimba modul de abordare. Este o perioadă în care bine ar fi să analizați situația cu care voi vă confruntați în acest moment dintr-un unghi un pic diferit. Posibil ca unii dintre voi să acceptați ca, cel puțin în această săptămână, dacă vedeți că lucrurile nu avansează sau nu avansează deloc sau nu avansează atât de rapid pe cât v-ați fi așteptat voi, e bine să analizați foarte bine lucrurile înainte să forțați, să zicem, o decizie sau o soluție. E posibil ca voi să așteptați ori o aprobare, ori un răspuns important din partea acestei autorități, din partea acestui șef. În general, cum vorbim de muncă, putem vorbi de o instituție legată de muncă sau de un patron, un șef de firmă, nu știu. Dar, din punctul ăsta de vedere al muncii, pentru cei care vă regăsiți, avem un blocaj pe care ori vi l-a provocat, în mare parte, această decizie, ori pur și simplu voi luați o pauză, să regândiți și să vedeți cam cum stau lucrurile. Pe partea bănuților avem același rege de spade. Nu știu dacă vorbim de aceeași instituție sau vorbim de aceeași persoană. Acum, poate mulți dintre voi aveți și ascendent în zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, dar ce văd eu aici? Acest rege de spade vine de la un 3 de monede și un 4 de bâte. Din punctul ăsta de vedere, vai ce mi-au piuit urechile îngrozitor. Un moment, vă rog. Bun, deci, dragilor, pe partea banilor, eu aș vedea o decizie destul de bine calculată referitoare la bani sau la o anumită sumă de bani sau la o situație legată de bani. Treiul de monede îmi vorbește de niște bani în urma unei munci, care, nu știu, bani proveniți poate dintr-o colaborare, dintr-un proiect la care nu ați fost singur, au participat mai multe persoane. 4, de asemenea, în această situație ne vorbește de o stabilitate, de un rezultat bun, ceva care, din punctul ăsta de vedere financiar, parcă începe să se așeze mult mai stabil. Toate duc la acest rege de spade. Acum, dacă mă întrebați pe mine, e posibil să fie niște bani pe care e posibil să-i așteptați în urma unei instituții, în urma, nu știu, unei persoane care are putere de decizie. Pe de altă parte, e clar că în urma acestor factori se va lua o decizie serioasă și rațională. E posibil ca o sumă de bani obținută prin munca voastră, printr-o colaborare sau, nu știu, în general aici sunt implicate mai multe energii. Va fi urmată de o decizie importantă despre cum vor fi folosiți acești bani, cum vor fi administrați acești bani. N-aș spune că e neapărat o pierdere, ci din contră, da? Pentru că cele două sunt foarte constructive, deci posibil să fiți în așteptarea acestor bănuți. Cert este că dacă voi vă regăsiți în acest rege de spade, având, nu știu, poate ascendentul în zodii de aer,
Eu aș spune atunci că veți trata acești bănuți, aceste resurse, acest venit cu capul foarte limpede și fără cheltuieli impulsive. Mergem mai departe, partea de cuplu, de relație. Avem încă o dată apare zodia Gemeni. Dar în același timp, ce vedem noi aici? Avem îndrăgostiții. De asemenea, ne vorbește de o decizie care trebuie luată de comun acord. Adică atât de voi cât și de perechea voastră. De unde provine? De la un 10 de cupe și de la un 2 de spade. Se pare că la voi, dragii mei, dragi, este un subiect pe care poate l-ați evitat foarte mult timp. Unul dintre voi, de câte ori s-a ajuns cu discuția la acest subiect, s-a tratat de genul nu e momentul acum, nu discutăm acum, lasă că avem timp, nu este momentul, s-a tot întârziat. Între voi, da, există mulți dintre voi, poate chiar aveți formată deja o familie, există iubire, există sentimente, există emoție, dar există într-adevăr și acest ceva, acest subiect de care ori nu l-ați discutat, poate l-ați evitat și unul și celălalt. Dar există într-adevăr un subiect care merită discutat și pentru care voi va trebui să vă puneți de acord, să luați o decizie împreună. Această decizie depinde foarte mult de ambii parteneri. Da? Nu este ceva care nu puteți să ziceți, dom'le, iau numai eu decizia. Nu, veți depinde și de ce spune celălalt. Ce ar mai fi de spus aici? Faptul că voi la un moment dat, din câte văd eu, în această săptămână puteți ajunge la o înțelegere. Da? Veți avea o discuție deschisă, poate despre viitorul vostru, despre planurile care le aveți voi în comun. Dar, cum am mai spus, e posibil ca acest subiect pe care s-a tot evitat de-a lungul timpului, chiar să fie nevoie să fie discutat la modul cel mai sincer, în așa fel încât voi, când luați o decizie, să fie împreună. Cei singurei, avem magicianul, încă o dată îl avem pe Mercur, încă o dată avem zodia Gemeni. Este, să știți că, preponderentă în această lectură. De unde provine? Avem paradoxal, uite, acum mi-am dat seama pentru că se numesc diferit, dar aici avem într-adevăr vrăjitoarea, dar este de fapt tot magicianul. Deci un magician care se transformă, duce tot la un magician. Ce îmi spune asta? Asta îmi spune pentru cei singurei, dragilor, că energia voastră este foarte puternic accentuată în această săptămână. Eu aș spune că putem vorbi de o persoană care apare și face primul pas, comunică, caută apropiere sau încearcă să creeze o conexiune. Nu este cineva pasiv, este cineva foarte activ și care își pune la bătaie toate ustensilele, ca să zic așa. Faptul că apare de 2 ori, asta mă întărește foarte mult ideea de inițiativă, de acțiune concretă, mai ales în plan sentimental. E posibil ca cineva, nu știu, să vă atragă atenția, să începeți o conversație sau pur și simplu să-ți deschidă posibilitatea unei viitoare conexiuni. De asemenea, varianta în care voi înși vă decideți și faceți primul pas către cineva este ceva care se perpetuează, așa, nu se schimbă. Așa că pentru cei singuri, eu spune că nu e o săptămână în care pur și simplu stați și așteptați, ori voi, ori altcineva acționează, iar faptul că avem magicianul de 2 ori face acest mesaj destul de greu de ignorat. Pentru că aici se vede clar că lucrurile nu rămân așa. Da, sunt un pic schimbate denumirile la cărțile mici. Avem așa, Luna, zodia Pești. Aici, de exemplu, la îndrăgostiții avem Doamna și Domnul, The Lady and the Lord. Deci avem așa, 2 arcane majore, ba nu, chiar 3 arcane majore. Deci avem Luna, avem îndrăgostiții, avem spânzuratul, un 2 de cupe
și un 6 de spade. Surpriza săptămânii pentru voi, dragii mei, este aceea de a merge mai departe cu ceva. Pur și simplu. 6 de spade este o depășire, o vindecare, o schimbare pozitivă. Este 6 de spade ne arată trecerea. Trecerea peste anumite dificultăți. Arată că după un anumit conflict, o anumită stare de tensiune, în sfârșit, încet va veni o perioadă mai calmă. Unii dintre voi chiar se pot gândi la o călătorie. O călătorie care nu doar că parcă te îndepărtează de tot ce a fost rău, dar îți creează o anumită emoție. Nu o veți face singuri această călătorie, în special cei care sunteți într-un cuplu. Pentru că aici avem, cum bine vedem, și doiul de cupe. Dar este o trecere de la tot ceea ce ți-a creat îndoială, de la tot ceea ce ți-a creat o stare de neclaritate. De asemenea, vedem aici o decizie de comun acord, gândită și privit un blocaj dintr-o perspectivă cu totul și cu totul nouă. Sau cel puțin dintr-un alt unghi. Să vedeți o situație care nu era un pic în ceață, era un pic în... te punea, îți dădea tot felul de îndoieli. Așa că, dragilor, eu aș spune că voi veți ieși dintr-o perioadă destul de neclară către ceva mult mai liniștit. Așa cum am mai spus, e foarte posibil să fie vorba de o situație pentru cei care se află într-o relație sau pur și simplu de o situație sentimentală, dar e clar că ceea ce v-a creat confuzie, nesiguranță sau chiar lucruri care nu au fost spuse foarte clar vor fi discutate, se va face o alegere de comun acord și poate ce era blocat, da? Sau ceea ce nu se mai mișca, ceea ce stătea pe loc, încet începe să se miște, pentru că doiul ăsta de cupe îmi vorbește de formarea unei conexiuni. Formarea unei conexiuni în așa fel încât se ia decizia, probabil cu 6 de spade, să treceți într-o altă fază, poate pentru unii a relației, pentru alții a unei situații anume. Doiul de cupe, dacă nu vorbim de partea asta neapărat emoțională, aș spune că este o colaborare care pe voi, toate acestea vă pot ajuta să faceți acest drum, să vă îndreptați către o altă direcție mult mai bine pentru voi, mult mai bună pentru voi. Ieșirea dintr-o anumită confuzie și eu cred că asta e cel mai important. Haideți să vedem acum și ce ne spune Moonology. Ce mesaj are pentru dragii mei din Leu în perioada 17-23 august? Care e mesajul pentru dragii mei din Leu? Să vedem. Avem o lună nouă în Capricorn. Dragilor, se pare că munca grea pe care ați depus-o până acum, în sfârșit va fi și răsplătită. Această lună nouă în Capricorn îmi vorbește foarte mult de ceva nou, dar în mare parte, probabil că e vorba de bănuți. Dar, pe general, așa putem vorbi de un mesaj destul de concret, destul de pământesc, ca să spunem așa. Efortul pe care voi l-ați depus începe în sfârșit să dea rezultate. Nu ne vorbește despre ceva venit din senin. E vorba posibil de o recompensă pentru ceea ce ați muncit sau ceea ce ați construit. Este vorba de ceva palpabil care în sfârșit încet începe să-și facă loc în viața voastră.
Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc de sigur tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.